primii ani de după nașterea Olgăi, viața noastră socială s-a redus la 0 aproape. Ți-e foarte greu să mai ții legătura cu oamenii care te cunoșteau, pentru că ești în permanență trist, ești în permanență deprimat, simți nevoia să vorbești non-stop de necazul ăsta al tău sau, mă rog, de încercarea ta de a te adapta la un nou tip de viață și se creează așa un soi de ruptură între tine și vechea ta viață. Asta pe de-o parte. Iar pe de altă parte, să ieși cu un copil care are un dismorfism facial, deci are o față, niște trăsături faciale un pic diferite de ale majorității sau un comportament diferit, asta însemnând, uite, în cazul Olgăi, anumite sunete pe care le scoate pentru că ea nu vorbește, un fluturat al mâinilor, oamenii se uită urât. Și atunci, ok, ieși o dată, de 2 ori, dar după ce că ești supărat, că nici nu știi exact cum o să-ți arate viața și cum o să evolueze copilul, dacă o să evolueze. Sunt copii care nu trăiesc, adică lucrurile astea le iei permanent în calcul. E un stres în plus să vii într-un mediu social unde oamenii se uită spre tine oarăși cu un întrebător sau chiar cu judecată. Am încercat să mergem pentru prima oară cu Olga la cinema și n-a rezistat în sală. S-a speriat de la întuneric și de la zgomot, de la sunetul foarte puternic. A ieșit după, nu știu, 5-10 minute plângând. A fost o zi urâtă pentru noi. Încă un lucru pe care a trebuit să-l tăiem de pe lista lucrurilor pe care le putem face cu Olga. Atunci a început, de fapt, gândul ăsta că ar fi foarte bine să avem o proiecție un pic adaptată și pentru nevoile ei și ale copiilor ca ea. Unii poate nu vor vorbi niciodată, nu vor scrie, nu vor citi. Dar un eveniment cultural trebuie să fie deschis pentru toți. E un fel de a înțelege lumea fără să ai nevoie neapărat de alfabetizare. Muzică, teatru, dans, film, muzeu, expoziție, tot ce e pe vizual, pe audio, astea trebuie să fie accesibile pentru toată lumea, chiar dacă ești analfabet. Și dacă pentru ei trebuie create niște adaptări, atunci astea trebuie create. Adică, de ce să nu le faci? Nu e foarte complicat. E normal să aibă acces la cultură. Proiecțiile Olgăi sunt așa, în primul rând sunt 2D filmele, pentru că mulți dintre ei nu suportă ochelarii aceia de carton și dau jos, nu suportă lucruri pe față, apropo de probleme senzoriale. Olga, de exemplu, nu poate purta pălărie, șapcă, bentiță, nimic fancy. Apoi, sonorul este dat la jumătate și rămân luminile aprinse în sală și au voie să se miște. Au voie să se miște, au voie să iasă din sală, au nevoie de mișcarea asta permanentă ca să se organizeze cumva sau reorganizeze interior. Vrem să se simtă cum le e lor bine și să ia cât mai mult din experiența asta de a vedea un film și de a fi împreună cu alți oameni, pentru că asta e important. Percepția greșită e că acești copii nu vor nimic. Este așa un soi de ameobă, un soi de legumă pierdută în lume și bucuria cea mai mare pe care o am vis-a-vis de Olga e atunci când o văd că vrea să facă ceva, pentru că ea ani de zile nu a vrut să facă nimic, nu s-a crezut în stare de nimic, pentru că noi nu am crezut-o în stare de nimic. Și când o văd că imită și că vrea să trăiască și că vrea să fie și că vrea să facă, asta e cea mai mare bucurie. Adică cumva le dă peste nas neurologilor care au zis că nu va vrea nimic. Filmele Olga înseamnă că am bătut cumva diagnosticul pus inițial, că nu va trăi și că nu va pricepe nimic din lumea asta. Filmele Olga înseamnă că Olga e în lume, e între copii, e într-un mediu social, pentru că un cinematograf e într-un mall, adică e într-un mediu social, nu e închisă în casă, ceea ce pentru mine e absolut minunat. Așa, la modul egoist, înseamnă că, uite, nu m-am lăsat doborâtă de depresie și am făcut ceva. Înseamnă că lucrurile se schimbă un pic și că, nu știu, un pic de speranță, cred că înseamnă.